Bună dimineața! După cum v-am obișnuit, de la ora 12, aproape, astăzi suntem în Viscri, în acest sătuc mic din inima Transilvaniei. O să ne plimbăm puțin pe străduțele acestea deja celebre, făcute celebre mai degrabă de către regele, nu prințul Charles, care a cumpărat o proprietate aici undeva prin anul 2006. Este o localitate extrem de bine conservată în timp. Să ajungem și pe la biserica fortificată și o să vedem cum sunt și străduțele acestea. Haideți să mergem! Localitatea, după cum s-a văzut, este inclusă în patrimoniul UNESCO. De curiozitate m-am uitat la recensământul din 2022, în suma 424 de locuitori în total. Intrarea a fost 15 lei de persoană și include inclusiv urcatul în turnul mare, așa mi-a spus de la etichete de acolo de unde am cumpărat. Biserica a fost construită undeva prin secolul al XII-lea și turnurile și zidurile practic a fost fortificată în secolul al XV-lea. Este unul dintre cele mai pitorești monumente ale arhitecturii săsești din Transilvania. Deci dacă stăm să ne gândim, înseamnă că are o vechime de în jur de 800 de ani. Foarte mult. Istorie bogată. Aici e expoziția de teracotă. O sobă de teracotă albă. În cadrul bisericii fortificate din Viscri, în bastionul de est, a fost găzduită o expoziție specială de cale pictate manual de la teracotă Mediaș, ultima fabrică din România care produce sobe cu cale presate și pictate manual. Această expoziție a fost parte din proiectul Teracota Mon Amour, o inițiativă care aduce în prim plan meșteșugurile tradiționale transilvanene și le expune în spații neconvenționale. Vizitatorii au putut admira piese din arhivă de peste 110 ani al fabricii, iar în cadrul vernisajului a avut loc chiar și un atelier demonstrativ cu un meșter presator. Expoziția a fost inclusă în circuitul de vizitare al bisericii și a fost deschisă publicului pentru o perioadă extinsă, contribuind la promovarea patrimoniului cultural și al manufacturii tradiționale. Haideți să urcăm și în turnul mare. Turnul are o înălțime de 27 de metri. Nu sună foarte impresionant, dar oferă o priveliște spectaculoasă asupra satului și împrejurimilor. Este foarte îngust. Continuăm în sus. Bezna aici.
cu siguranță nu mă vedeți. Să urcăm pe scara de lemn. Să mă țin cu mâna asta de aici. Trebuie avut grijă să nu dăm cu capul. O, ce frumos se vede de aici. Avea o vizibilitate bună să apere biserica și cetatea. 360 de jur împrejur. Ce frumos e. Și verdele ăsta la început de vară. E ceva splendid. Că vedeau la 10 de kilometri de aici. Și se vede și sătucul în vale, sătucul Viscri. Și parcarea, acolo undeva am lăsat noi mașina, în parcare. Hai să vedem cum se vede din toate părțile, în toate unghiurile. Este un cimitir. Lângă avem și intrarea în cetate. Practic se pierd în pădure, efectiv, casele. Câtă verdeață e aici. Biserica fortificată a fost construită inițial de către secui și preluată ulterior de către sași. Toată ideea este că acest sătuc a rămas conservat în timp și se lucrează a fi și a rămâne conservat în timp. Se păstrează totul. Încearcă să se restaureze clădirile. Drumul a rămas autentic, cu piatră și pietriș, nu este asfaltat. Nu știu cu utilitățile cum stau. M-am uitat de curiozitate cam cât costă o casă pe OLX. Porneam undeva de la 78.000 până la 128.000 în funcție de suprafață. Una de 200 de metri pătrați se ducea chiar și către 200.000 de euro. Cred că era renovată, arăta bine. Nu mi-aș dori neapărat să locuiesc aici, dar pot să înțeleg și să apreciez oamenii care vor o viață un pic mai puțin stresantă și deconectată din gălăgia și freamătul orașelor mari. Este și casa regelui Charles aici. Am înțeles că este deschisă, se poate vizita. Să vedem dacă o nimerim. E pe undeva mai pe la intrare în sat. Este și o bornă de Via Transilvanica cu o pisicuță sculptată foarte frumos. Ce înseamnă că traseul trece și pe aici. Este traseul fraților Ușeriu de la Tășuleasa, social, care pornește, cred că de la Vatra Dornei se termină la gurile Dunării. Practic străbate toată țara. Ar fi interesant să facem măcar o parte din el sau pe părți așa. Cam așa arată și coșurile de gunoi montate pe stradă. Foarte rustic, foarte autentic. Îmi place treaba asta. Personal, mie îmi place. Nu știu cât de mult sunt și folosite. O mizerie.
Aceasta a fost și casa regelui Charles. Intrarea este 25 de lei de persoană. Un soare nimicitor. Viscri este între Sighișoara și Brașov. De la Brașov sunt în jur de 70-80 de kilometri. Cam o oră și 20, o oră și jumătate în funcție de trafic. Drumul este foarte bun. Câteva serpentine se urcă, se mai coboară, dar na, veni și într-o zi de duminică. Este liber. A fost liber de fapt pe drum. Mai învârtim puțin pe aici să vedem ce mai putem face. Vă luăm cu noi. Gata, am ajuns înapoi la mașină. Am avut în jur de 2 ore de plimbare pe străduțele din Viscri. Sper că v-a plăcut, nouă ne-a plăcut foarte mult. O să mai revenim și cu altă ocazie. Cu aceasta eu vă mulțumesc că m-ați urmărit. Vă încurajez să vă abonați dacă vă place ceea ce vedeți pe acest canal. Și aștept să ne revedem la următoarea plimbare, drumeție sau alergare. Pa, pa!